Guys, chiar îmi pare rău că n-am mai postat de mult un videoclip cu Five Nights at Freddy's, doar că am avut teme multe de vacanță și din astea și am fost foarte ocupat. Așa că uitați aici ultimul episod din Help Wanted 2. Bună și bine ne-ați găsit la un nou videoclip. Data trecută ne-am jucat Sister Location pe VR, fiindcă, am vrut să-l termin și mai ne-a rămas un nivel. Și, m-am jucat mai înainte să o pot câștiga pe Grimlock, auzi la mine, pe Funtime Chica. Să ce? Ăsta-i Mimic? Dar e deghizat în leul ăla din ruină. Mă, ce? Când l-am primit eu pe ăsta? Mă, ce? Da, ciudat. În fine, data trecută, adică eu l-am câștigat pe ăsta mai înainte, v-am zis. Și nu știu care-i faza cu... Ce s-a auzit? S-au deschis ușile singure. Oh? Ce se întâmplă? What? De ce l-au pe Jackie? What? Astea nu-s puzzle-urile alea. Ok, da, ăsta e un colț, cred că aici. Nu, aici, nu. Făi, nu știu, hai să-l punem pe ăsta. Se pun ele singure, de aici ar fi, nu. Ok. Ok. Ăsta e într-un colț. Ok. Și ăsta cred că aici. Ok, interesant. Ce tare, nu știam chestia asta deloc. Doamne, la ce m-am speriat. Ok, gata, am rezolvat. Ne trebuie spre jos. Ăsta. Stai, e deschis și acum. Stai, ce? Cum e altceva? Uite masca. Ce ciudat. Cum e o mașină, parcă. În fine. Hai să ne jucăm ăsta. Doar că cam dă fiori. Ce? Lie don't let them reach the office. Electroshock him. Oh my god, e cu păpușile astea. Va fi groaznic. Ok. Ce-am făcut? Păi chiar e so dark. When the lights go out, we pass the time by playing make-believe. Nu merg camerele. Office. I will be the boss, and you will be the worker. For your first task, you need to play hide and seek. Parcă văd mai bine dacă mă uit așa. Fac un bug. When you find her, give her a controlled shock. Ce? Trebuie să electrocutez pe cineva? Ready or not? Gata sau nu? Aud chestii. Nu, e undeva pe aici. Dar unde? Uite-o. Good job. Am reușit? You are a very hard worker. Hard worker. Acum ce? Flashlight tag. Flashlight tag? You're Ce? it. O auzi? Ce să aud? O aud. Știu, asta era și în primul joc. M-am jucat când eram mai mic. Trebuie să o găsesc. Ok, editorul le taie partea asta. Ori plecat, am reușit. Doamne. You are a very hard worker. I'm a very hard worker. Cum ce e? Look at the time. We're
is over. Bă, ce mare îi. Learned this. Ice cream. Să iau înghețata. Go on. Take it. Să mănânc. Time to clock out. Am reușit, ok. Bun, am reușit. Ok, am primit-o pe Circus Baby. Hai să mai vedem ce avem de făcut. Ia, mamă, deci am reușit să termin toate astea. Bă, din păcate mai lipsește un din ăsta. Doar că, hai să vedem ce am primit. Oh, ce e aici? Oh my god, o monedă. Stai, oare merge la Princess Quest? Da, free play. Îmi băga moneda. Hai start. Oh my god, ne putem juca la Princess Quest. Ok. Ne jucăm Princess Quest, e fix ca și în Security Bridge. Ok, da, pot să dau skip. Mă, ce tare, trebuie să te joci așa. Opa, am luat sabia. Ok. Of, stați un pic așa. Ce se aude? Se aude îngrozitor. Cred că chestia asta se aude. Bun, pot să controlez și din manetele ăsta. Ok, așa fac. Și așa. Ok. Bun, haide. Ok, m-a lăsat. Am primit o cheie. Wow, interesant. Bă, mie îmi place că ori băga Princess Quest. What? M-am teleportat aici. Ăsta este, nu sunt eu, că și eu sunt albastru ca și Scott Cawthon. Mă, ce tare. Stai pe bune? Mă, ce? What? O ieși pe ușa aia. Ok, chestia asta e foarte ciudat. Ok, ciao, îmi pare bine recunoștință. What, ești decât o foaie, frate. Și trebuie să mă atac? Ce-am făcut? Au! Flashback! M-am auto-ucis, frate, ce-am făcut? Păi și asta a fost tot? Stai că încă nu văd nimic. Toți suntem... unde sunt butoanele pe... Stai, take it. Ce să iau? What? Oh my god! Răzbunarea e de partea mea. Ok. Și uite, așa mergem cum ne teleportam acolo. Ok, nu-i chiar ca și în jocul original, că în jocul ia și poți bate cu ăștia. Da, mă, te pot fura inima. Ce tare. Veniți aici. Știți cât de tare se simte? Te poți bate cu o sabie. Nu pot să arunc, ok. Uite acolo un chest. Fii atent. Direct în ochi. O nouă viață. Fain, așa. Hai să ne continuăm drumul. Ok. Stați așa. Stați așa. Tare, bă. S-a ridicat asta. Bă, lasă blocat acolo. Perfect.
Ok, lasă ridicat. Doamne, ce m-am speriat. Și puf. Primit o cheie. Ok. Stați așa, bun. N-aveam nevoie de viață, dar în fine. Am deschis-o. Ok. Cum ar fi să se facă un joc VR cu Spider-Man? Ar fi ceva. Ai. Trebuie să mă duc acolo? Da. Sunt legendar. Fiindcă am casă din zăpadă. Sunt legendar căci m-am mutat pe barcă. Hai că e ușor. Feriucă. Mă, dar ce-mi place efectul ăsta. Mă, dar cine o mușca de aici? Șobolanii. Are gust de brânză. Ha? Ok. Hai că mai trebuie să mergem pe aici. Ok, fermă de XP, ce să mai... Hai și pe ăsta. Ui, și acum... Sunt războinic. Oh, știu puzzle-ul ăsta, trebuie să-l facem în ordine. Ok, păi ăsta e 0, înseamnă că e primul. 1, care e? Fai. Ăla e 1. Bă, parcă da. Ok, 2-ul, parcă aici l-am văzut, da. 3, care-i 3? Nu, nu. Banii, cred că e 3-ul. Ok, 4. 5, cred că ăsta l-am pus. Ăsta e 5-ul, e ultimul. Puppet. Opa. What? Ce e aici? Basement? Uite un chest. Hai, stai mai întâi. Mască de banii. This looks familiar. Mi se pare familiară. Cred că știu de ce zice, fiindcă noi am fost copilul din Bite of the 87, adică care este de fapt The Bite of the 83, dar na, cu mască de bani. Ce faci, tataie? Doamne, ce m-am speriat. Masca de veni. Hopa, glitch trap. Hopa. Sister location. Oh my god, sunt în sister location acum. What? Unde sunt? Eu! Veni? Bun. Bă, să nu-i cumva o păcănia de copii. În fine, uite. Dar nu te mai uita așa la mine. Toicica! Ia. Dar de ce e așa de mare? Și noi de ce suntem așa de mici? Noci. Unde s-a dus? Ia, ce-a primit? Let's see. Ăla e glitch trap. L-a distrus. Hai. Ciao. Ce ciudat. Ne-a dat credit. Ok, cred că ăsta a fost unul dintre ending-uri. Ok. Am mai primit. Bine. Hai să vedem ce am primit. Ăsta trebuie să fie ultimul. Puppet. Pun eu la colecție, haide. Bam. Bă. Unde au dispărut toți? Ok. Ce se află aici? Bine, bă, i-am construit pe toți la un loc. Hopa, ce? Unde? Bă, suntem... What? Ce se întâmplă? Glitch trap. Ei, eu vor să pună mâna pe mine. Ce mi-ai făcut? Starting up. Ce vor să-mi facă?
Take a mask. Take a mask. Hopa, chestii. A, noi eram robotul ăla din ruini care îi dădea masca. Nu cred. Și-o pune pe față. Și acum ce? Gata? Iară credite. Ok, păi ăsta a fost încă un ending destul de șmecher. Păi am terminat și toate endingurile. Și practic am terminat totuși jocul Help Wanted 2. Păi ne vedem pe data viitoare, sper că v-a plăcut acest videoclip și pa, pa!